Salut! Bine ați venit la Țara de Nicăieri. Eu sunt oltenicianul Daniel Valentin, gazda voastră, și se pare că istoria ne dă lecții. Și astăzi vreau să menționez despre un președinte din America și povestea lui. Chiar dacă este adevărată sau nu, povestea are multe învățăminte. Și vă aștept să comentați. Povestea spune că un președinte american merge în vizită la o familie care avea o fetiță. Și președintele se apropie de fetiță și o întreabă: ce vrei să fii când o să fii mare? Ce vrei să ajungi? Și fetița spune: vreau să fiu prima femeie președinte, democrat, care să scape lumea de sărăcie și să nu mai fie nevoiași și cercetori și oameni săraci și neputincioși. Președintele american se uită la ea și spune: ok. Zice: și pe cine ai vrea să ajuți prima oară? Și uite, știu aici o persoană care e nevoiașă și săracă și amărâtă. Și zice: vreau să-i dau și eu niște bani. Și președintele zice: uite, eu îți dau $50 dacă îmi tunzi peluza. Și după ce tunzi peluza, eu îți dau $50, mergem la supermarket, cumperi ce vrei tu de acolo pentru acel om nevoiaș și după aia îi le dai. Stă fetița, se gândește și spune: deci dacă eu îți tund peluza, tu îmi dai $50? Președintele răspunde: da. Și dacă merg să cumpăr pe banii ăia de mâncare și să-i dau la om, mă ajuți? Da. Zice: dar de ce nu tunde omul ăla peluza să-i dăm $50 lui, să ia el și să-și cumpere el ce vrea? La care președintele spune: bine ai venit în Partidul Republican. Este vorba despre domnul președinte Reagan. Voi ce credeți? Joacă bine domnul președinte? Povestea e bună? Aici e Țara de Nicăieri. Aștept să vă abonați, să comentați. Eu sunt oltenicianul Daniel Valentin, gazda voastră, și vă aștept la un nou episod. O zi bună!